Iarna, noi ăștia mai adulți ne gândim în primul rând la lemne, cărbune, prețul gigacaloriei sau căldura din calorifere, dar viața le echilibrează pe toate și pune în echilibru la îngrijorările noastre bucuriile copiilor, care sunt mari atunci când văd prima zăpadă. Și atunci când privim în jur, chiar vedem cu ochii lor peisaje frumoase, locuri pitorești, tineri excelenți care vin în vacanța de iarnă în străinătate acasă sau tineri care rămân acasă și învață și reușesc aici. Și mă gândesc mai ales acum iarna că noi devenim mari și ca oameni și ca țară, nu prin ceea ce avem, dar mai ales prin ceea ce facem cu toate acestea. Și fiindcă iarna este un anotimp în care s-a născut Eminescu, ne gândim la el și constatăm că a devenit mare nu prin ceea ce a avut, dar prin ceea ce a făcut mai departe. A fost al 7-lea copil într-o familie, în toată viața lui a făcut 4 fotografii și dacă astăzi și le-ar pune pe Instagram, n-ar deveni chiar atât de popular ca alții. Iar prețul primei lui cărți a fost de 4 lei, un preț modest. Deci el a devenit mare nu prin ceea ce a avut la îndemână, dar prin ceea ce a făcut pentru limba română și în limba română, o limbă în care noi gândim, încercăm să acționăm și o limbă în care nu prea putem înjura atunci când ne lunicăm iarna pe un trotuar care nu este curățit. Și noi contăm de multe ori nu prin numărul cărților pe care le-am citit, dar mai ales prin ceea ce am făcut după asta. Contăm ca oameni nu prin ceea ce le-am făcut rău neprietenilor noștri, dar mai ales prin ceea ce am făcut bine împreună cu prietenii noștri pentru alți oameni pe care îi cunoaștem sau nu-i cunoaștem. Pe mine m-a impresionat mult și chiar m-a emoționat istoria aceea din câteva orașe europene în care oamenii iarna intră într-o cafenea și plătesc 2 cafele, una pentru ei și una pentru oamenii fără adăpost care pot veni și se pot încălzi. Și atunci când am împărtășit istoria asta colegilor mei, unul dintre ei a spus: aproape e ca în satul tatălui meu, acolo sunt culese merele din livadă, aproape toate, dar sunt lăsați câțiva pomi cu mere neculese pentru drumeți, așa spun oamenii. Și atunci iernile de acum ne vor bucura ca în copilărie, pentru că atunci în copilărie deveneam mari nu prin ceea ce aveam, dar prin ceea ce învățam și prin ceea ce începeam să facem.